Continuă protestele la maternitatea din Botoșani, unde Alexandra, o tânără mamă a 3 copii, a murit cu zile din cauza neglijenței medicilor. Deși și-a strigat durerea, a implorat ajutorul, nimeni nu a băgat-o în seamă până când nu a decedat. Botoșănenii sunt revoltați, se adună seară de seară în fața spitalului și poartă cu ei o pancartă pe care scrie criminalilor. La presiunea opiniei publice, managerul spitalului Mavromati a fost eliberat din funcție. Cornel Chitucea urmărește subiectul, vine cu date suplimentare. Te ascultăm, Cornel. Bună ziua, Andreea! Bun găsit, doamnelor și domnilor! Fost lăcătuș mecanic și absolvent al Facultății de Management la vârsta de 41 de ani, fostul manager al acestui spital a fost susținut în numirea pentru funcția de manager de către nimeni alta decât șefa PSD Botoșan, Doina Federovici. E de precizat totodată că pe data de 17 iulie el a fost întrebat de către un jurnalist ce recomandă pentru funcția de manager în cadrul acestei instituții și a declarat, citez, am o expertiză acumulată prin prisma experienței în diferite funcții. În ceea ce privește experiențele acestuia, vă precizez că a fost secretar de stat în cadrul Ministerului Antreprenoriatului și Turismului, iar mai apoi a fost viceprimar în cadrul orașului Săveni. E de precizat că la presiunile opiniei publice, el a cedat și și-a dat demisia din această funcție. Vom vedea ce se va întâmpla în perioada următoare și cine va veni în locul acestuia. Vă mai aduc în vedere faptul că pe data de 17 iulie, când a fost întrebat de către acest jurnalist ce îl determină să candideze la o asemenea funcție, în perioada respectivă a fost și acel scandal al zilelor groazei din voluntari. Credeți că demisia dumneavoastră a rezolvat? Dacă a rezolvat, eu cu dragul meu. Dacă acest lucru a rezolvat problema și a ști că mâine spitalul va fi cu toate puse la punct, eu îmi dau demisia acum prezentatorul nostru. Dar nu credeți lucrul ăsta, nu? Dacă este nevoie și mi se cere să-mi dau demisia, îmi dau demisia dacă acest lucru a rezolvat problema. Dar eu cred că de obicei șobolanii părăsesc corabia, adică ar trebui să fiu acum josnic să plec când e atât de greu. Dar îmi dau demisia, m-am gândit, domnul director medical mi-e martor că ar fi să o iei.